Capitolul 5. Apoi am văzut în mâna dreaptă a celui ce ședea pe scaunul de domnie o carte, scrisă pe din lăuntru și pe din afară, pecetluită cu 7 preceți. Și am văzut un înger puternic care striga cu glas tare: Cine este vrednic să deschidă cartea și să-i rupă pecețile? Și nu se găsea nimeni nici în cer, nici pe pământ, nici sub pământ, care să poată deschide cartea, nici să se uite. Și am plâns mult, pentru că nimeni nu fusese găsit vrednic să deschidă cartea și să se uite în ea. Și unul din bătrâni mi-a zis: Nu plânge. Iată că leul din seminția lui Iuda, rădăcina lui David, a biruit ca să deschidă cartea și cele 7 pegeți ale ei. Și la mijloc, între scaunul de domnie și cele 4 făpturi vii, și între bătrâni, am văzut stând în picioare un miel. Părea junghiat și avea 7 coarne și 7 ochi, care sunt cele 7 duhuri ale lui Dumnezeu, trimise în tot pământul. El a venit și a luat cartea din mâna dreaptă a celui ce ședea pe scaunul de domnie. Când a luat cartea, cele 4 făpturi vii și cei 24 de bătrâni s-au aruncat la pământ înaintea mielului, având fiecare câte o alăută și potire de aur, pline cu tămâie, care sunt rugăciunile sfinților. Și cântau o cântare nouă și ziceau: Vrednic ești tu să iei cartea și să-i rupi pecețile, căci ai fost junghiat și ai răscumpărat pentru Dumnezeu cu sângele tău oameni din orice seminție, de orice limbă, din orice norod și de orice neam. Ai făcut din ei o împărăție și preoți pentru Dumnezeul nostru și ei vor împărăți pe pământ. M-am uitat și împrejurul scaunului de domnie, în jurul făpturilor vii și în jurul bătrânilor, am auzit glasul multor îngeri. Numărul lor era de 10.000 de ori 10.000 și mii de mii. Ei ziceau cu glas tare: Vrednic este mielul care a fost junghiat, să primească puterea, bogăția, înțelepciunea, tăria, cinstea, slava și lauda. Și pe toate făpturile care sunt în cer, pe pământ, sub pământ, pe mare, și tot ce se află în aceste locuri, le-am auzit zicând: Acelui ce șade pe scaunul de domnie și a mielului să fie lauda, cinstea, slava și stăpânirea în vecii vecilor. Și cele 4 făpturi vii ziceau: Amin. Și cei 24 de bătrâni s-au aruncat la pământ și s-au închinat celui ce este viu în vecii vecilor. E ouvi a voz de muitos anjos ao derredor do trono, e dos animais e dos anciãos. E era o número deles milhares e milhares. E diziam em alta voz: Digno é o Cordeiro de Deus que foi morto, de receber a virtude e a divindade, e a sabedoria, e a fortaleza, e a honra, e a glória, e a bênção. E a todas as criaturas que há no céu e sobre a terra, e debaixo da terra, e as que há no mar, e quanto há ali, ouvi dizer a todas: Ao que está sentado no trono e ao Cordeiro de Deus, bênção e honra e glória e poder pelos séculos dos séculos. Amém. E os 4 animais respondiam: Amém. E os 24 anciãos se prostraram sobre o seu rosto e adoraram aquele que vive pelos séculos dos séculos.